Mă bucur că este și părintele paroc și părintele Ioan aici și i-aș ruga și pe dânsii să ne adreseze câteva cuvinte. Domnule ministru, domnule președinte, domnule prefect, domnule primar, stimați invitați, mă simt onorat de faptul că mă aflu la această inaugurare aici acasă, datorită războiului din Israel, pentru că eu acolo îmi desfășur activitatea și misiunea la Ierusalim. Și un singur lucru vreau să vă spun că port cu cinste faptul că sunt brașovean, feldiorean, și lucrul acesta îl mărturisesc tuturor delegațiilor politice și bisericești care vin la Ierusalim, pentru că Ierusalimul este punctul zero al creștinismului, dar să știți că și punctul zero politic, pentru că majoritatea delegațiilor politice din țară vin și la Ierusalim și atunci intervenim și noi ca Patriarhie Română ca să-i ducem la Sfântul Mormânt să se închine și inclusiv la Patriarhul Ierusalimului. Indiferent de culoarea politică, noi ne ocupăm de acest lucru, de a îl imprima pe Hristos cel înviat acolo la Ierusalim în inimile tuturor oamenilor care vin, români, în Țara Sfântă. Mă simt onorat și îl felicit pe gospodarul nostru, Sorin Taus, primarul Feldioarei, pentru lucrurile bune și frumoase care le-a făcut aici, pentru că sunt vizibile, sunt lucruri poate mai puțin vizibile, bune, dar să știți că sunt foarte multe lucruri vizibile, așa cum este această primărie. Și spunea domnul primar să anunț că mâine va fi sfințirea sediului primăriei de către înalt preasfințitul mitropolit Laurențiu Streza, mitropolitul Ardealului, împreună cu alți invitați și împreună cu preoții care vor sluji la biserica din Feldioara. Vă mulțumesc pentru invitație și mă simt încă o dată onorat să particip la acest eveniment. Da, încep prin a zice să dăm slavă Bunului Dumnezeu pentru toate. Felicitări! Zicea, am să citesc din vorbele domnului primar, nu pentru noi, ci pentru viitorul nostru s-a făcut lucrul acesta, iar generațiile viitoare vor cunoaște despre noi doar dacă noi ne punem amprenta. Dumneavoastră a spus-o foarte bine și mulțumim lui Dumnezeu pentru asta. Să rămâneți la fel de harnic, la fel de sănătos, să vă țină Bunul Dumnezeu și la fel de harnic ca să continuați în toate proiectele pe care vi le-ați propus. Și dacă tot vorbeam de cei născuți în decembrie, și eu sunt născut în decembrie, în 15, și smulg și eu o promisiune acum, să promiteți că continuați. Să continuați ceea ce ați început la Feldioara și să promiteți că nu plecați. Acum avem aici exemplu unui om care a plecat. Cel mai frumos lucru, știți că vă spuneam și mă uitam astăzi acum în ochii copiilor dumneavoastră, în ochii doamnei Mihaela, aveau lacrimi. Aveau lacrimi. Să vezi bărbați mari că își dau lacrimile pentru părintele lui. Au cunoscut probabil și ei sacrificii, vorbe, alte lucruri. Primăria nu-i pentru primarul Sorin Taus, primăria este pentru Feldioara și trebuie să conștientizăm lucrul acesta. Și să ne bucurăm la Dumnezeu pentru fiecare proiect și pentru fiecare lucru care se face bun pentru Feldioara. Și să învățăm și noi și să încercăm să facem cât mai multe și noi în dreptul casei noastre. De acolo trebuie să începem. Și asta vă spuneam, cele mai bune lucruri le faci acasă. Nu în altă parte. Acum, domnul ministru o să zică, să uite așa la mine și o să zică, păi da, pentru Brașov, tot pentru acasă, faceți și dumneavoastră. Și să vă întărească până Dumnezeu în toate. Să ajute Dumnezeu ca peste ani de zile, nu peste 200 de ani, Doamne ferește, dar peste 70 de ani, să fim invitați de alții care vor schimba probabil mobilier sau ce știu ce vor avea de pe aici, să ne cheme și pe noi la o resfințire. Așa zicea Părintele Ioan, invitația o fac eu ca preot paroh, vă invit pe toți mâine, va fi slujbă arhieriască la Biserica Satului, unde și acolo vom avea binecuvântare de lucrări și datorită domnului primar, care ne-a susținut foarte mult. Noi n-am avut la Biserica din Feldioara proiecte la Consiliul Județean niciodată, pentru că ni le-a susținut primarul și Consiliul Local de aici. Pentru că an de an merg și spun, vreau să fac cu tare lucru sau cu tare lucru, cum mă învățați, cum ziceți, și el îmi spune, uite, eu aș face așa, aș trece așa, aș face așa și mulțumesc pentru buna sfătuire. Le-am făcut, mâine le veți vedea.
Biserica noastră este foarte bogată și din punct de vedere duhovnicesc, pentru că avem icoană din Sfântul Munte, avem Sfinte Moaște, acestea prin purtare de grijă a Părintelui Ioan, care e la Ierusalim, el le primește, le aduce și duhovnicește crește comuna. Și îi mulțumim și Părintelui și vă rog să-l aplaudați și pe el. Că dacă toți mulțumim aplauze, să nu stăm smeriți așa. Mâine la ora 9 va veni în Preasfințitul, după care domnul primar, împreună cu mine l-am chemat și va binecuvânta, pentru că un sediu de primărie nu se face așa cum a zis domnul primar, la 200 de ani, la 300 de ani, și am considerat să vină un mitropolit să sfințească sediul acesta. După Sfânta Liturghie vom continua aici lucrarea. Dumnezeu să ne ajute și o rog pe Maica Domnului, o rog pe Sfântul Ioan Botezătorul, pe Sfântul Ioan de la Hozeva, ocrotitorii noștri, să vă ține sănătos și pe dumneavoastră să vă bucurați de familie la timpul potrivit. Poate până acum n-a fost, dar o să fiți bunic și o să vă bucurați atunci. Da. Și este cazul. Părinte, întâi nunta și după aceea... Slavă Domnului pentru toate, să fim sănătoși, slavă Domnului pentru toate. Maica Domnului să ne ocrotească pe toți. Mulțumesc mult, Părinte Paroc, pentru cuvintele frumoase. Când mi-am început discursul, am început așa: cred cu tărie în educație. Așa că aș ruga-o pe doamna director al Liceului Petru Rareș, Gabriela Suciu, să ne adreseze și dânsa câteva cuvinte. Mulțumesc. Onorată mă aflu astăzi aici, domnule ministru, domnule prefect, domnule președinte, domnule primar, onorată asistență. Școala în Feldioara este un loc important. Aici realizăm oameni care vor trăi și vor face cinste acestei comunități. Avem mulți elevi, multe corpuri de clădire. Împreună cu domnul primar am realizat într-adevăr foarte multe proiecte, nu numai clădiri. Am realizat împreună și am consolidat și reabilitat 8 corpuri de clădire. Mai avem unul, să ne ajute Dumnezeu să-l rezolvăm și să îl inaugurăm la fel de frumos cum este astăzi. Va fi o muncă mare, multă sudoare vom depune, dar sunt sigură că la final vom avea ceva deosebit. Educația este pe primul loc. Totdeauna domnul primar a zis: investim în copiii noștri și investim în viitor.